Crezi că vine... Salutare tuturor, astăzi ne jucăm aici cu Darian, o să ne jucăm aici Minecraft. El acum... Grey. Pentru Darian e partea 30, pentru mine e partea 4. Bă, și da, acum o să mă auzit și pe mine pentru prima oară pe canalul ăsta. Mi-am luat microfon. Uitați, aveți acolo un canale. Intrați pe fun canale și pe Savodarii. Da. Lăsăm acolo remixuri cu ne jucăm toate. Bă, vinerea asta, 14 februarie. Vreau să lansez un remix. Bă, cred că și eu am apuc de remixuri. Fac de acele cu equalizer și din astea. Vezi că e complicat. Ia, iară s-a urcat ăsta sus. Zici că e Lucas. Care Lucas, mă? Ia, ăsta zice. Dar care e Lucas? Ăla. Cel cu ochelari. Uai, cel cu ochelari. Bă, ți-ai venit de mapa asta ce ziceai tu? Că ai un coleg care te face... Da, uite, taci. Că acum e family friendly. Acum filmăm, nu vorbim din astea. Că atunci nu filmam. Și poate o să filmăm și cu clipuri pe guște. De așa, Darian. Bă, nu știu. Nu e sigur. Eu cred că oricum o să mă apuc de filmat. Și o să eu o să mă apuc să filmez și GTA 5 cu... cu Raulisc. Oricum deja am câteva clipuri filmate de la aștept pe tăi. Bă, da. Nu mă aud. Știi ce? Am vrut să spun că... Am deja să spar paturi. Bă, am vrut să spun că... Nu știu, o să facem... Eu mă joc deocamdată gușter pe survival. Bă, Vlad. Am dat un plot ăla, shop-ul ăla meu, l-am dat la 1. Dar nu e așa de diferit ca Gangster Survival, așa-i? Bă, 5 șmecher că ai o mapă. Unde e Europa, unde e America și gen mapa e online și poți să vezi pe toată lumea unde e. Am înțeles. Gen nu-ți trebuie moduri care le am eu acum. Și gen e mișto. Gen acolo, cum e aici Key SpongeBob. Aici Key SpongeBob costă undeva la 6 lei. Și acolo lei cu 3 lei. Uite că de tura asta nu s-a mai spart patul. Ce? Nu m-a dispărut patul. De tura asta nu m-a dispărut patul. A trecută. Am spart deja un pat. Tu? Pink. Da, așa să pun microfonul mai aproape de gură. Am spart pink-ul. Am stat și să mă auziți mai ca lumea. Dacă iau așa niște gol să mai iau TNT-uri să pun pe drum că... Oai bă, dar de când am mai filmat eu... Când am mai filmat... Deci gândiți-vă că am făcut clipuri la începutul ianuarie și am făcut 3 părți și asta i-am făcut apart. Dar am făcut 30. Dă-ți cu mine. Bă, nu chiar 30. Ba, 30. Uai. Uai, ce prost. Tu ești prost. Ia că am primit altele tale. Am noroc că am aici niște gold. Lasiam. Trebuie să faci upgrade. Lasiane. Hai mă, țican. Ia, nu zic că vine aia pe noi. Băi, vine aia pe noi. Vine străcață. Nu mai zic țigan că vrem să fim aici family friendly. Că na. Bă, să pui și tu, să dați subscribe la Vladulisc, să nu... Foarte important. Vă rog frumos, toți care vă uitați la acest clip, să dați subscribe la Vladulisc. Și report la Raul Isc. Și report la Raulisc. Bă, ce place că Raul nu se uită la nici videoclip de-a meu. Ați uite când am zis mă să fac și Raul să uita la live. Da, Victor, închide! Oh, ăsta se uită pe TikTok. Victor, închide! Pune-te pe mut! Gata, am închis. Eu aici am copil la proste camere, nu bă. Bă, taci! Nu mai zis seama, Vlad nu e așa de family friendly. Eu leacă mai diferit. Șmecher. Da.
E că stai un pic, că tot eu în primele episoade. Da. Au, Bă, cred au că te-ai zis, învățat au chestii. zis că au zis ăștia de la școală că vrem să oarăm în Brașov. La lei. Pași, bă, Opa, scuze, îmi cer scuze. Da, uite, bă, Darian, auzi ceva? limbajul, te rog eu frumos. Auzi ceva? Da, Victor, sau te de rog ceva frumos. TikTok. Da, așa, uite. N-are că, bă, dai căștile alea de pe Temu. Dar nu se pătemus, ale ca și tale, toate e bine, Galaxy. E pe teu ești tu. Zic, dacă e pe teu, ești tu. Bă, zic să tac un pic, că O zis Darian să taci un pic, că e gras în tema. vreau să... E grosă burta lui. Bă, Brad, vrei să mai filmez cu tine? Da. No, așa că te rog frumos. Victor, te rog frumos să taci, că Darian nu mai filmează. Eu nu mai filmez. Uite cum face Ceauli. Da, stai așa că mă pupă mult. Nu. Da, te rog frumos să taci din gură. Lasă că măcar mai râde și lumea ce se uită la clipul nostru. Am zic. Mai râde, e un copil cu... Știi ce-mi place? Că i-ai spus lui Victor, stai că mă pun pe mut, Darian. Eu știu ce s-a întâmplat. Nu erai foarte family friendly cu fratele tău. Ah. Îi dădeam dau în gură o înjurătură și... Hai că și asta zdurdeam și să văd și la mine în față. Și mă râd. Hai, tu dormi cu fractul. Pentru că am dormit pe canapea. De ce? Pe canapea că acolo m-a dormit și apoi a venit și s-a văd și la mine în față. Static, acolo ai dormit, dar ce ai făcut noaptea, mai ai venit la club? Băi, asta ziua, mă. Am venit de la școală. Am dormit și eu pe canapea de câteva ori. Și noaptea. Bă, dar vezi că vine. Cine vine? Hai să mergem pe red. Dar redul e distrus. Atunci ce culoare e lângă noi? Aqua. Dar mă duc eu pe aici ca patru descoperit. Vin cu tine? Nu, tu stai în bază. Bine. Să Stai nu să că cred. am spus. Iar pornește practic toturile. O, iară ne-am făcut dita mai bază. Da, Bă, ți acoperă. minte că... Bă, ți minte că ne-am făcut glitch-ul ăla? Păi și acum te faci, acum după aia pune len, după aia pune end, stau și tot așa. Da. Bă, ți minte că că nu știu ce s-a întâmplat pe mapă, de-o tot ieșit ăia, fix când a început meciul, ieșit tot. Da, și apoi a rămas noi. Și am pus acolo Bă, 10.000 de over. Chiar, bă, da, ce-am făcut. Bă, nici nu știu dacă am postat videoclipul, că parcă am zis că nu mi-a Nu, pus. am zis că nu mi-a pus. Da, că la ce am făcut acolo... Hai că direct blochează contul. La ce frumos am vorbit. Oai, 8 am angeam. Mi se fac upgrade. Bă, Avem și noi. am întrebat astăzi doamna Leoate. Aveam gură. Și-a spus doamna Leoate. Darian, dar are room aici. Oai, astăzi am avut Doritos la oră și a zis doamna de română. Bă, ce te faci acolo? Și a zis, nimica, doamna. Și a zis, aceea ești tu, vacă să te mănânci să te rubești acolo. Bă, Doritos. da chiar. Stai așa să facem drumul la partea. Așa a zis doamna de română. A revenit băieți cu partea 31 Da, așa că bine. Da.